2 Tesaloniceni, capitolul 3, versetul 13. Voi, fraților, să nu osteniți în facerea binelui. Decide să mergi mai departe. Cu toții am avut parte de dezamăgire la un moment dat. Nimeni nu a trecut prin viață experimentând toate lucrurile doar așa cum și-a dorit. Atunci când lucrurile nu decurg conform planului nostru, primul sentiment care ne cuprinde este dezamăgirea. Este cât se poate de normal. Nu e nimic greșit să te simți dezamăgit, însă trebuie să știm ce să facem cu acest sentiment dacă nu vrem să se transforme în ceva mult mai grav. În această lume nu putem trăi fără să nu fim dezamăgiți, dar prin Isus putem scăpa de acest sentiment. Apostolul Pavel a spus că o lecție importantă pe care a învățat-o în viață este să uite trecutul și să meargă mai departe spre viitor. Filipeni, capitolul 3, versetele 13 și 14. Când suntem dezamăgiți, trebuie să ne revenim imediat, căci asta este ceea ce trebuie să facem. Trebuie să lăsăm în urma noastră cauzele care ne-au produs dezamăgirea și să ne îndreptăm spre ceea ce ne-a pregătit Dumnezeu. Ne schimbăm viziunea, planul, ideea, privirea de ansamblu, gândirea și ne concentrăm atenția asupra acestora. Decidem să mergem mai departe. Fiecare zi este un nou început. Putem lăsa în urmă dezamăgirile zilei de ieri și să-i dăm lui Dumnezeu șansa de a face astăzi, pentru noi, ceva minunat.